Bogdan, îți mulțumesc. George Simion ia în calcul susținerea lui Cristian Popescu Piedone pentru primăria Capitalei. Liderul AUR a declarat că va avea o întâlnire cu candidatul PUSL pentru a stabili care este cel mai bun candidat pentru primăria Bucureștiului. Alina Tănase, colega mea, este alături de mine cu toate informațiile. Alina, ce urmează așadar? Ce anunț a făcut mai exact George Simion? Bună ziua, Lorena, bun găsit tuturor. A anunțat președintele AUR, George Simion, faptul că săptămâna viitoare va avea o conferință de presă comună cu Cristian Popescu Piedone, candidat la primăria Capitalei, și spunea George Simion că se caută în acest moment la partidul său variante pentru a susține cel mai bun candidat pentru primăria Capitalei. A lansat chiar un apel astăzi pe rețelele de socializare. George Simion spunea că în această seară, la ora 19, așteaptă la sediul partidului AUR pe toți cei care doresc să discute despre care ar fi cea mai bună soluție pentru primăria Capitalei, pentru primăriile de sector, pentru Consiliul General de asemenea. Spunea George Simion că face sondaje în acest moment pentru a vedea cine ar avea cele mai mari șanse să câștige primăria Capitalei. Știm că cei de la AUR au deja un candidat anunțat încă de anul trecut, au fost chiar primii care și-au anunțat candidatul în persoana lui Mihai Enache. Știm însă că este un candidat fără notă și în sondajele care au apărut în ultimele zile în spațiul public, acesta nu depășește 10%. Într-unul dintre sondaje este cotat la 10%, iar în alt sondaj este cotat chiar la 6%. Rămâne de văzut ce se va întâmpla dacă cei de la AUR până la urmă vor decide să-l susțină pe Cristian Popescu Piedone, să meargă cu Mihai Enache până la capăt în această cursă pentru primăria Capitalei, sau vor decide să vină cu o altă soluție pentru primăria Capitalei.